Principala activitate de informare și conștientizare privind importanța pe care o au zonele umede ca resurse de mare valoare economică, naturală, ecoturistică și culturală a adunat peste 50 de studenți și elevi interesați de subiect. Tematica de anul acesta, zonele umede și gestionarea resurselor de apă, dorește să reflecte legătura dintre apă și zonele umede, precum și rolul cheie pe care îl joacă acestea în menținerea calității mediului. În acest sens, elevi și studenți au prezentat lucrări practice cu aplicabilitate în țara noastră. Am invitat elevi de liceu, studenți, instituții care gestionează resursele acvatice pentru a facilita comunicarea între oameni, între instituții care au legătură cu mediul acvatic. Studenții implicați au fost bucuroși că au putut să se alăture demersului de informare inițiat de facultate. Obiectivul acestei activități este acela de a aduce o oarecare îmbunătățire a ecosistemelor deja afectate de către om, deoarece omul știm că este principalul creator de prejudicii și de poluări în masă asupra ecosistemelor naturale, cum ar fi deltaice, ecosistemelor acvatice, de ce nu? Noi am încercat aici să prefigurăm, să configurăm o oarecare apartenență la unele proiecte care pot fi susținute. Cu prilejul seminarului, studenții și elevii au avut ocazia de a face o scurtă vizită prin laboratoarele de lucru, precum și a admira aparatura de cercetare din cadrul Facultății de Știință și Ingineria Mediului. Aflat la prima ediție, profesorii doresc ca acest seminar să devină o tradiție.